Buonissimo. Ragazzi, peperoncino. Arde iute. Cum e? Bun. Buono? Dulce amestecat așa cu picant. E ciudat, e bun. Ca Nu e la rău. chinezi. Cum mănânc? Pentru că îi place. Cu marmeladă, cu iaurt, ciocolată am pus. Oh, mama mia. Mi-e picant, tare. E picant, dar e amestecat așa. Bine, nu la toată lumea place. Interesant. Da? S-a dus soarele. Vabbè, încercați.